Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Vreau să citesc textul, versetul de ieri și să încercăm să ne uităm la anumite lucruri. Bineînțeles, aș vrea apoi să ne uităm cum acest lucru se aplică la noi în zilele noastre. Și apoi să vezi ce legătură are cu adversitate sau cu cum se învinge adversitate. Matei 21 cu 42. Iisus l-a zis, n-ați citit niciodată în Scriptură? Piatra pe care au lepădat-o zidarii au ajuns să fie pusă în capul unghiului. Iar la versetul 45, după ce au auzit pildele lui, preoții cei mai de seamă și farisei au înțeles că Iisus vorbea despre ei. Un lucru care este trist, Biblia zice așa, și căutau să-l prindă, dar se temeau de noroade. Deși preoții, farisei, au înțeles că era vorba de ei, nu a schimbat atitudinea lor, au înțeles, eu credeam că unii oameni nu se schimbă pentru că nu înțeleg. Și m-am dat seama că nu este adevărat. Nu este totdeauna asta. Unii, asta este cazul. Nu schimbă atitudinea pentru că nu înțeleg. Dar unii au și înțeles. Dar nu vor să schimbe ce trebuie schimbat. Nu vor să schimbe atitudinea. Nu vor să schimbe. Dar au înțeles. Au înțeles că era vorba despre ei. Au înțeles că Domnul Iisus spune, voi, lideri religios, voi care zidiți sau care ar trebui să zidiți poporul lui Dumnezeu, lucrarea lui Dumnezeu, să aveți grijă de templul lui Dumnezeu. Voi zidari din casa lui Dumnezeu. E ceva care ați lepădat, care este principal, dar voi ați lepădat. Au înțeles că e vorba despre ei. În loc să fie cercetat, în loc să înțeleagă sau să caute, să vadă despre ce este vorba. Biblia zice, au căutat să-l prindă. Nu vrem să auzim acest om. Trebuie să-l oprim. Dar au înțeles că era vorba de ei. Și noi înțelegem că atunci când Domnul îi spune această, poți să o numesc această pildă sau acest citat, când zice piatră care au lepădat-o zidar despre care vorbește sunt oamenii religioși. Sunt oamenii, mai mult decât atât, sunt oameni care stau în frunte, care au o poziție de conducere în lucrurile spirituale. Da. Piatra care au lepădat zidar nu se referă la conducători politici, se referă la conducători religios. Din vremea lui Iisus și din vremea noastră. Și Domnul Iisus le spune, acei zidari fac un lucru, ei aruncă un element esențial la exact ceea ce vor să construiască ei. La structura care vor să construiască, ei aruncă, ei au lepădat un element principal. Acum te întreb, oare vor reuși să zidească construcția? Și acea construcție va fi stabilă. Când ei au lepădat ce era principal, bineînțeles că nu. Și am o întrebare. Este doar o întrebare, cum ți-am mai zis. O întrebare e o întrebare. Da? Deci Dumnezeu nu este împotriva întrebărilor. Din potriva, Dumnezeu îi place când
ne interesează lucrurile importante și îi punem întrebări. Și ucenicii s-au dus la Iisus, puneau întrebări. Vreau să înțeleagă mai mult. Da? Deci întrebările nu sunt un lucru rău. Da? Și atunci pun această întrebare. Nu cumva și noi, în zilele noastre, creștinismul nostru scârtie, lipsește să aibă impact. Sau poate cuvântul impact nu e cuvântul care îți place, alege tu un alt impact. Să aducă roade cum ar trebui să aduce. Să nu fim parte de decor, dar să fim actori. Poate trăim acest creștinism. Pentru că am încercat să zidim ceva. Și am lepădat ce era principal în ceea ce vrem să zidim. E o întrebare, dar nu pot să... E o întrebare, îmi pun întrebare. Eu nu am zis că este așa. Da? Nu. Îmi pun doar întrebare. Oare creștinismul nostru nu scârtie tocmai pentru că am căzut și noi în capcana aceasta? Unde încercăm să zidim, să construim ceva și bun. Dar am lepădat ceva care era principal. Ceva care susține toată structura care vrem să o construim. Este o întrebare. Este o întrebare. Este o întrebare. Am voie să pun întrebare. Okay. Mă rog că dacă înțelegem ce zice Domnul Iisus, să nu facem cum au făcut preoți și farisei în acest text. Au înțeles că e vorba despre ei, dar singura lor grijă a fost cum să facem să tacă ăsta care vorbește. Cum să-l prindem și să nu mai auzim astfel de mesaj. Da? Nu s-au pus în chestiune să zică, dar de ce zice asta despre noi? Și eu cred că unii dintre ei înțelegea perfect aceste frate, de astea erau și mai, dar nu au vrut să schimbe atitudinea lor. Nu au vrut să se pocăiască. Nu au vrut să treacă prin metanoia, schimbarea de gândire, schimbarea minții. Pentru că din ce am observat, cred că când vorbim de adversitate, există un element esențial pentru a învinge adversitate. Și am impresia, poate greșesc, dar am impresia, exact acel element l-am lepădat. Exact acel element l-am dat la o parte. Da, mă mișc, merg încet, nu vreau să mă grabesc. Mâine aș vrea să ne uităm la un context practic unde un zidar poate lepăda ceva care este esențial. Da? O să fie un fel de caz de studiu. Da? Din Scriptură. Și cred că acel caz de studiu ne va vorbi și din ce în ce mai mult o să vedem cum și în zilele noastre foarte ușor putem lepăda ceea ce este principal și nu ne dăm seama. Și mă rog să nu fim ca cei care am citit, în loc să căutăm să prindem ca să tacă cel care încearcă să ne ajute să vedem
ce ne lipsește și apoi să ne îndreptăm, noi chiar să zicem, da, ok, Doamne, care este piatra care am lepădat? Ce trebuie să facem să îndreptăm această situație? Dumnezeu să te binecuvinteze.